lume! Am revenit primul episod de pe acest canal de Minecraft și în acest, dacă nu știți jocul, pe acest joc trebuie să construiești, să supraviețuiești pe survival. Dacă vreți, voi face și o serie de creativ, dar cred că știți jocul pentru că e populat chiar foarte mult. Așa că hai să începem. Astea le voi arunca când am nevoie. Așa. Voi strânge copacul acesta ca să ne facem unelte, adică nu unelte, ne facem doar un târnăcop pentru a lua piatră. Scuze că nu vorbesc prea mult în episod, dar nu prea știu ce să vă zic. Lăsați și voi sugestii. Da, pe acest PlayStation se joacă altfel. Faceți așa, faceți lemnul. Hai să facem un crafting table. Aici voi face niște bețe și facem un târnăcop. Da. Se aud niște monștri, stați să dau mai tare. Așa. Se aud niște monștri, dar nu știu de unde. Să sperăm că nu ne atacă. Aoleu, aoleu, aoleu. De unde a venit? Ok. Nu contează. Ne asigurăm că nu vor mai veni. Mă rog. Hai să ne vedem de treabă. Ok. 1, 2, 3. Ne vom face o micuță bază, să zic așa, în pământ. Se aude în mod. De unde sunt acești monștri? E un mină pe aici, nu-i așa? Am văzut-o mai înainte. Ok, nu iese, dar nu știu de unde. Această mapă este pe easy. Pentru că eu sunt puțin mai mult cam noob. Mai avem puțin și ne se sparge târnăcopul, dar nu cred că o să mai avem nevoie de el. Ne vom face unelte și mergem până afară. Ne luăm crafting table-ul. Punem aici, colțul acesta. Mai facem puține bețe. Facem o săbiuță, un târnăcop, un topor, o lopată și un hău. Așa, acum le așezăm. Mai bine fac așa. Pac, pac, pac. Se aude monștri. Se aud foarte mulți monștri. Mă rog. Mă duc să strâng puțin lemn pentru a face torțe din el. Veți vedea și voi cum. Atât ne ajunge. Facem un furnal. Băgăm lemnul acesta și acesta. Și veți vedea că se face un alt fel de cărbune, charcoal, așa se numește. Puteți vedea. Ok. Ok, am făcut 8 torțe. Voi pune una aici și restul mă voi duce cu ele la minerit.
până se fac celelalte, le folosim pe astea. Mă scuzați de zgomotul acesta. Am scăpat eu o cremă, nu știu ce e asta. Mă scuzați. Ok. Trebuie să mergem neapărat și după mâncare. Cât mai este zi, mergem puțin să vedem dacă găsim porci. Ok. Aici este o vacă și un porc. Sunt. Mă scuzați, voi face câteva greșeli pentru că sunt începător și știți voi cum este. Ok, hai să mergem înapoi. Am găsit un sătuc. Ne vom lua lucrurile și vom merge acolo. Dar unde e mina? Un cam noob. Foarte mare noob. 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 Sunt noob. Oh, nu. Pe aici trebuia să fie, nu-i așa? Nu. Ok, nu mai contează. Mă scuzați pentru această prostie, dar luăm și lână. Și acum vom merge în sătuc. Aproape nu mai pot alerga, dar avem aici un sătuc. Ok, cam atât și cu primul videoclip. Vedea ce vom face în următorul videoclip. Pa!